Putem să jur, e 1.25 și ne jucăm counter, băieți. E 1.25 și ne jucăm counter, filmăm pentru YouTube, cariera noastră de streaming. Nice. Yes. Let's go A. Hai. Go. I smoke stairs. Watch out for rush. Deploying smoke shield. Gândiți că schema aceea, schemă. Unul junglă. Bun. Connector. A pierdut bomba ăla. Nu cred. Să-mi te duci tu primul pe ei, că ai viață mică. Nu mă duc. Unde are bomba ăla? Nici nu știu, cred că pe... A, da, ne, s-a pierdut-o. GG. Ah, stai că e aproape. Sunt prost, bă, Beni, bă, sunt prost. Ce și-a zis? Chiar te întrebi eu, nu, așteaptă puțin. Așteaptă, nu uita. Bravo, frate, vorbesc, nu mă... Vorbești să vorbești, e? Ups. Uite, în loc să intrați amândoi odată la un ras, pe ăla mă respărat. Am meci mai prost. Bravo, Nice. bravo, bine. Nu suntem bine, de ce zici așa? Că nu suntem bine. Păi da. Easy. Easy. Bă, vezi că avem 2-0, de bine de rău, tot e bine. Deci n-am mai avut 2-0 în 2018. Bine, nici chiar așa. Păi am voie să conducea tot cu 2-0. Aoleu, lasă-mă că i-am voice ăla al tău, că nu mă suport de... DJ e tiltant. Bravo, băieți, hai, execuția. Default. Mamă, ce frag kill. Ai, Prend, dă-i prend. albastru. Unul conector, unul lângă scări. Ok. Scări, unul sus. Nu moriți. Nu moare nimeni, Beni. Nu moare nimeni. Bravo, tu. Ia, mă. Tu. Încă unul, scări jos. Lasă-l, nu mă bat. Așteptați dacă se pune pe bombă să dă difiz. Bă, dar de ce vine top ala? 1 v 1. A, eu chiar am omorât pe ăla. No, fake. Wait. Go. Go. No time, bravo. Mamă, de bine joacă. Nu mă jucă bine, îmi veni impalat, îmi făcut tilt la o drepăreață uitarea la mine. Bine să... Fuck. Ce faci? A zis fuck. Păi ce faci? Poate dă la abandon, vă gândi la asta? Nu m-am gândit. Să dacă intră înapoi. Nu ți-e frică să joci de la egal? No. Cred că ai uitat că vorbești cu leu. Unu apartament pușat. Posibil unul short. Bine, poți plantezi dacă vrei. Unul conector. Ok. Bravo. Junglă, unul. Unul site, ai grijă. Omorul pe la site. Nu cred. Încă unul junglă. Sper că nu te uita la mine. Ba, Eram viu, eram în viață, am să-l omor. Bine, îmi pare bine că am încercat. L-am omorât, bun, luați-mă și plantați. Bă, nu mai știu. Cred că e apartamentul sau B. Ala n-are cum.
Conectă. Ai, fuck. Go, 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 go. Bravo, tata. Safe AWP. Safe, safe. Safe AWP, please. Mamă, Ok. tata, că bine, mă, băieți, bravo. Bă, vezi că suntem în casă, suntem bine momentan. Înainte de toate. Take care of yourself. Bam. Deploying smoke shield. Am luat bombă. Bomba. Grenade out. Low HP. Iată, în 3 secunde dau flash în palat. One short. Ești razi? Hai, Am intrat. plantează. Da, bine că... Cum v-a bătut ăsta? Nu știu nici eu. Stai, Bine, mă. City last. Bă, Îi zici CT unde pleacă ăla. Să uită short. nu poți planta. City, City, City. Vezi că e aproape. Mamă, Știu, nu, pe care mai. nu te duce pe el care... Mamă. Nu știu ce armă are. Are seringă. Dei, are seringă. Bine, tată, bine, mă, bine, mă, bine, mă, bine, mă, bine. Bă, video, mă, 4 bine. kilane. Bă, video, mamă, deja când filmam acum nebuneam, ești nebun. Mersi de armă. Păi nu filmezi? Ce? Ba da, ba da, ba da. Dar ce zic, dacă nu filmam pe tată, păpaș, nu veni păpaș. O, tată, po. N-am decât să plantez, să știi. Mai sunt 15 secunde, hai, pa. Am băgat în jungle. Bine, tată, hai. N-am timp. City. Nu știu, mă, Connector, connector. intră Orange cine? N-am avut timp să plantez. Păi nu, tu Orange a stat cu bomba un minut în palat. Asta e. Nu mai faceți griji, băieți, că e tot în regulă de... Nu mai... Și stă în palat până în secunda 10, după aia iese și Noicu. moare. Ce că dă bombă. Măi, Come on, hurry up. Păi dă bombă, frate, dar cam sta AFK în fiecare rundă. 16 de luat. Mă duc be... Flashbang. Ai flash ușor. Păca mea și fugi, tată. Fugi care AVP. Yama. ok. Încearcă să nu mori, hai cu bomba. Bine. Plantează să... Să știi că unul e A, unul e B. Să las. Ok. Bine. Mă duc pe ala, să știi. Ok. Gata, așteaptă, joacă timp acum. Ușor. Nu e nimeni CT. Intră site, să știi. Am dat un flash. Nu pot. Mă pleacă de aici, ești mă, 4 kg-uri. 4, bă, băiatele, bă. Măcar flash-ul ăla. Mamă, frate. Deci un pe 90. Ia. Îți dau AK dacă vrei. Nu. Sigur. I smoke stairs. Okay, here we bloody go. Hai pe B. Aștepta să fac eu greșeală, frate. Hai să dăm fake de ea. Ok, bine. Facem gălăgia. Dă smoke ca să crede că suntem A. E schimb mișto ai pe 90. De ce nu mai pot să pun cu Navi? Flashbang out. Nu, sunt niște filtre se parcă sau better skill. Am intrat, execuție, dă-i. City. Lângă noi, frate. One ramp. Veni? Stai. Yama.
Plantează, că restul toți sunt A. O să-ți vină market. Bun. Aici la 7. Vezi care AVP. Așa, stai să treacă de tine. Ok. Bravo, mă, fugi, bravo. Short, văzut. Bravo, mă, bravo, așa. Joacă-te, te rog eu. Bravo, mă, Nice. bine, mă, toată, mă. Hai mă, bubă, dacă ești mai Hai, bubă. Mamă, Benny, asta e spiritul, Benny, asta e spiritul. Dacă zici tu. Asta este spiritul. Ești un talentul nostru și pe CSGO, uite, vezi, te-am descoperit acum. Ce asta, hai că-i fi. Nu Peaceful găsesc. golf. Da, așa, caut. Go A. Salutare tuturor, eu sunt Alex și bine v-am Asta găsit. e ăsta. Look, it's simple. All we gotta do is Hmm, go in there, nice. plant the bomb, get the cash and get This out. match is recorded. Grenade out. Match ăsta e înregistrat, băi, dacă vreți să Push dați voi acolo A. subscribe, Yes. băieți. Și un like. Îmi da cap. Firebox stairs. No. Tare, bă, tare, B, bă, tare, B. bă. What the fuck? Încă un apartament. Apartament ieșit. Mașină. Băi, dată pe 10. Car. Car. Vreau să dau la aia. Fuck. Bine băieții, bine băieții. Nicio problemă, puilu, nicio problemă. Bă, Benny, Purple, come boost me, please. opa. Here. Yes. Ei. Maybe. You can go. Așa poți să-l dublez? Mama, a scos ăsta AVP-ul din rampă, ești nebun. A, vezi că n-avea AVP. Opa. Oh. AVP, spawn. AVPT. Iar cred că intră pe B. short. Că au dat. B, B, B. E B? E B, fugi. AVPT spawn. Fugi, B. băi, fugi. Hai că te ajut. Car. Hops. Ține bomba. Ține-mă. Check out. Sus e. Hai bine. No. Hai dă-i. No. Hai, ții. Bine, scoată, bine. Iaca. Kill. Nice. Știam că nu vine. E wallhack, man. Ia unde ești? Ia. Mulțumesc, frate, mulțumesc. Dă-mi și mie înapoi, că dacă rămân fără gloanțe, trebuie să fac ace cu pistolul. No, eu te propun să faci isso cu cuțitul. Ok. Laying down a smoke. Asta zic, au făcut ea greșeală, intri fragul. Uite mă, merg acum astea grafitiurile, că înainte nu mergeam. Palace. Nu mai aveai... Palace. Nu e nimic, bă. Tetris. Da, Nothing Tetris. cred. Palace. Au intrat B. Haideți B. Palace. Haideți mă pe bune. Băi, dar trebuie să fac eu. Ma, băi, e 6 la 11, ești nebun. Are you crazy?
Ușor, băieți, ușor. Că... Oh, Ups, fuck. ups. Sus gura mătii, shortul mătii, cu apsul mătii. De unde ne-a luat? Eu habar n-aveam. Din short ne-a luat, frate, că ăla Eco? aps era dominat. Eco, altceva Da, ce să faci. yes. Mama are la 20, Tu, 32 ei? de kill-ești, mă. 639 de ore. I go be with purple. Where are Hai you? mai repede. Vin B. Ba nu, tu ești, hai, fă-mi bustici. Ah, Hai că e bomba. tu, ei. Eee, Do you speak Russia? oh, mă, că avem. No. Eu do you speak Russia? Hai. One more. Bine, mă. Yes. Nice, Echo. Nice. Give me a MVP, please. Băi, am scos doar unul, nu puteam să jur că am scos doi. Am scos vreo Puteam să 4-5, jur. eh? Puteam să jur, e unul... Da, vii și-mi faci boost în B. Nu-ți fac boost în best acela. Nu am microfon să vorbesc, mi-e rușine. Sunt singur în B. Eu ești cu ăla under care a două best. Ia zi, mă descurc singur eu. Nu am de exact. Nothing A, maybe B. Flash B. Flash B. Bă, dar ce probleme tu la microfon nu să vorbești în joc? Nice. Vezi că e apartamente. Bine, mă. Bine, I-am dat top. ah, că e dominat. Tot se Încă- AVP-ul, măi. Încă 34 și încă 27. Lucky, I-am dat la AVP. 4. Nice. Sezonul. Last AVP, maybe. Yes, last AVP. Car. Are bomba? Da, dar nu o să planteze pentru că e ține din două părți. Care e VP? Be careful. Car. Nu, părți, frate, n-are ce să planteze, stai, ești nebun. Nice. Oh, fără ramă. Am zis că mă Give me descurc. drop, please. Nice. One. Easy win. Yes. Let's do it. Thank Vii you, și-mi dai brother. boost pe B. Mi-a dat AVP, de mă, la că... Hai, Dai Bobby. boost pe B, te duci short. Bă, ești nebun la cap, bine, vezi că suntem frate. Gata. Grenade out. A, suntem oare în 3. Yes, fac un kill. Oh, A tras pass, înaintea pass. mea, short one AVP. Dar bomba unde e? Bomba s-ar putea să fie bază, bă. Păi, practic eu sunt baza. Last. Short AVP. Uite de unde câștig eu runda. Da, asta e, băieți, bravo băieți, ați jucat excelent de bine. Bomb pit. Îmi dau cu moli aici. Subscribe for my channel, boys. Thank you so much. Shit. no. Tetris? Unde e, mă? Sandwich. Beni? Da. Mâncași. Hai, dar, hai. Veni? Pistol. Nice. Oh shit. Thank you. GG guys. Bine, mă, băieți, bine, tată, Good bine. game. Good game. Grazie bine, că îl bravo. faci eu. Asta a fost și episodul, băieți. Ne auzim data viitoare. Ce s-a jucat Sau de excelent de bine. 20, Eu vă salut. 25. Mamă, uite, vă salut și... Mamă, frate. Nu va master, primul și restul. Bă, uite-te la al 4-lea de la ei. MG1, frate. Nicio problemă.